să-l dați. La 28 de ani mi-au permis-o. Mergem mai departe. Salutare tuturor, bine ați revenit la canalele canalul nostru de YouTube și episoadele noastre. Sunt la Ploiești, de data asta cu un concurent al Clausen Buretor Racing, a participat la ediția de la Ploiești. Vali, salutare, salut, bine ai apărut în episoadele noastre, mă bucur că ai intrat în comunitatea noastră. Și eu mă bucur. Aștept să ne vedem din ce în ce mai des, și la evenimente, și la videouri, și la filmări. După cum am spus și în episoadele trecute, o să avem un campionat anul viitor, cum am spus în premieră și ție, deși invit, dar despre asta o să povestim. Un campionat de 6 etape anul viitor, 6 orașe diferite. Zic că va fi interesant pentru că la final poți deveni campion național la grupa, clasa aferentă. Da, asta o să povestim de-a lungul interviului. Vali, de unde pasiunea pentru mașini? Că pentru asta ne-am întâlnit astăzi. Da. Să ne povestești în mare, de unde a apărut, unde te-ai mai dat. Da, hai să începem cu începutul. Păi, pasiunea. Încă din copilărie mi-am plăcut mașinile, mașinuțele, m-am tot jucat cu ele până la 18 ani, când a trebuit să luăm caientul, să jucăm cu ele în realitate. Da. Din copilărie. În familie a fost sau chiar nu a avut? Nu a avut influență. Pur și simplu mi-au plăcut mie mașinile și studii la fel, liceu tot în auto, domeniu? Am făcut. Uh-huh. Facultatea tot în domeniu. A, deci da, am înțeles. Și apoi au continuat. Zi-mi de unde partea Vali și merge în coastă, dar asta o să povestim mai încolo. Zi-mi dacă de la 18 ani direct ai avut țelul acesta de a intra în motorsport sau a fost o conjunctură? Un pic am așteptat ca să găsesc un serviciu stabil. Chiar tot în domeniul auto am luptat. Da, să, da. Știi că pentru motorsport îți cam trebuie bani. Și a trebuit să mă stabilizez cu serviciu să fie ok, ca să pot să fac din banii mei, să susțin pasiunea. Am tot mers la coastă ani pe margine, ani buni pe margine, până când a sosit momentul să merg, am zis că e în regulă. Când ți-ai făcut debutul? Debutul mi-a făcut anul ăsta am terminat. Super. Da? Am mers pe un Golf 2. O să și pun poze cu Golful, să-l vedeți. Da. Acum 2 ani am făcut școala de pilotaj. Și imediat după ce am făcut școala de pilotaj, a trebuit să-mi cumpăr mașina și să-i dăm drumul la treabă. Da. Evoluția am fost la coasta 2, la divizia 2. Da, anul da. Ăsta voi merge la anul viitor, 2019, voi merge la coasta la 1. Super. Așa. Zi-mi la coasta ce etape au fost anul acesta? Ce etape ai bifat la coasta 2? Ce etape am bifat? Păi a fost Râșnovul prima etapă comună cu cei mari, da. Coasta 1, care a fost o etapă super minunată. A fost prima mea din viață în care am ieșit pe locul 1, deci super, din prima da, la ea. Da. Da? După care am mers, am avut cu cei mari, cu asta 1, am avut doar 3 etape comune, pe da. Care le-am bifat pe toate. Am mai fost la Arânca, pe Transalpina, da. Foarte mișto, acolo tot pe locul 1 am ieșit. Super. Da? Deci ai așa, o înclinație și un viitor, zic eu, strălucit pe partea asta de motorsport. Sper să și găsești susținător pentru că e nevoie, da. Degeaba muncești și așa, dar oricând e nevoie de sprijin și de parteneri, că până la urmă despre asta e vorba și la eveniment. Da, da. Evenimentul se consolidează și se susține pe parte de parteneri. Zi-mi pentru anul, că am început să povestim de coastă, ce planuri mi-ai spus că mergi în coasta 1? Coasta mare, da. Dar spune-mi cu ce mașină? Păi în principiu tot cu Golf 2. Numai că o să-i dau un update un pic de putere, pentru că am avut o limită de cai cu oarecum la cei debutanți. Și o să merg cu putere puțin mai mare, o să-i fac un facelift la mașină, o altă grafică, ceva mai drăguț, mai interesant. Ce-ți dorești? Să termin cu bine etapele? Mă gândesc că asta e cel mai important. În principiu să le termin, să participăm. Să particip, da. Apoi să terminăm cu bine. Poate, de ce nu, și podium. Da. E important. Campionatul Național de Raliuri, unde? În campionatul? Cum a fost cu asta? A fost o alegere,
să zic, forțată și din prisma, na, că e un bun început, sau nu, îți place coasta mai mult decât raliu, în esență, asta e. În esență, coasta e diferită de raliu, coasta categorii. E mai, avem o distanță mai mică, nu avem voie de copilot, da. Dar cam totul se rezumă momentan la buget și pot spune că și coasta e de un început, dar nu optez să merg la raliu momentan. Da, dacă s-ar fi ocazia, cred că ți-ar place, da, să faci place așa un macadam, cred că ar fi, da, interesant. Da, o să încerc să vin la zăpadă, la macadam, la, da, la Klausenburg. Te invit, va fi anul viitor la început, încă n-am definitivat, locul există, adică ediția de anul trecut a fost un început. Mai trebuie puse la punct mici detalii legate de o zonă care era puțin mai rea, în cazul în care nu o să fie zăpadă destulă, trebuie să manageriem să fie cât mai drept. Era puțin cu denivelări, dar în rest, acum probabil ai auzit și tu că a fost distracție pe măsură, da, da, da. 3 km, vorba de 3 km, dura, unde se ating viteze destul de mari, pentru că ne și permite locul, e chiar deschis, fără obstacole, fără stăciuri și mai departe. Da. Vă spun că noi luăm interviu în sediu Ecatrust Ploiești, dacă mai vedeți pe cineva că mișu în spatele nostru, așa e, am vrut a să service. Luăm, da, e un service, am vrut să luăm interviu chiar aici. Valil e chiar aici, lucrează la această companie. Sponsorii, la fel, Ecatrust este sponsorul, da, principal. Sper și la eveniment să-l avem printre parteneri. Valil, tu ai participat anul acesta la Klausenburg la Ploiești cu un, da, E30. Spune-ne un pic despre mașină. E mașina... E mașina Ecatrust, eu doar am, da, fost pilot pe ea. Da, da. Este un BMW 30 de colecție, al șefului. Chiar foarte bine întreținut, cât am apucat să văd. A, da, și la premiul de, da, Best Interior. Da, Best Interior. Este o mașină de colecție îngrijită, nu prea iese pe stradă, e minus. Cum a fost pe circuit cu ea? Pe cred circuit? Că plăcut. Indiferent cât de tare sau de încet ai mers, cred că e plăcută. Da, dar este plăcut, este o mașină. Să știi care cât, okay, ce an e? 89? 89, dar nu spune, nu își arată vârsta, da, să, da, spunem așa. Da. Vali trebuia să participe la clasa rally. La clasa rally cu Golful 2. Da. Da. A avut o mică problemă. O mică problemă care sper anul viitor să fie remediată. Oricum este în lucru acum. Eu sper să particip în ianuarie la cu Golf. Da. Super. Anul viitor te așteptăm din nou la pentru a fi circuit. Dar eu zic că am făcut ceva din acea zonă simpatică, zic eu, și cu linii drepte, și cu viraje, și cu... A fost tehnic, ok, de o îndemânare, exact, dar exact. Public a fost numeros, chiar și în centru a fost chiar multă lume. A fost foarte frumos, o festivitate, da, dar a fost ce trebuie. Zic eu că e un început și mă bucur că oamenii de aici susțin asemenea evenimente și în țară sunt susținute. De aceea, în viitor, o fi 6 etape unde te invit. 2 circuite, circuit, cum e la Târgu Sărbie, și 4 orașe, stradale. 4 stradale, exact, cum erau în anii 80. Vreau să te și provoc la un mic, să zic așa, challenge legat de buget. Voi știți deja, pe fiecare concurent îl intervievat îl întreb, un buget nelimitat, ce ți-ai alege astăzi? Pe partea de retro, dar hai să diversificăm puțin, să fie mașini normale și de rally. Mașini normale și de rally. Exact. Zi-mi... Eu am în minte prima, un Audi S1. Așa. Da. A fost o legendă, da, mașină. Chiar am fost la muzeul Audi acum ceva vreme și am văzut așa în preview. A, chiar mi-ai și pus poză de, da, cont. Interesant. Da. Dar eu așa simt. Când văd o mașină care a făcut istorie, indiferent dacă e chiar acea mașină sau doar un model asemănător, repită sau așa. Asta când ești lângă ea și chiar știi că asta e una dintre cele care le-a condus lor pe la raliu. E așa, nu știu, te apucă așa un fior. Mie mi s-a, da, mi s-a părut extraordinar. Scuze, că anul trecut a fost un Audi, cineva din Bulgaria,
Da, știu. A fost un mes, cred că e fabulos, fabuloasă mașină. Este. Din mașină retro normală, nu de la lume. Care mașină retro normală, după cum vorbim și fruare și... Și eu conduc tot un meme. Deci un Benz. Tot un meme. E30, un... Uite, eu mi-aș dori... Da. Uite, eu și eu sunt fan al mărcii, unul îmi plac cam toate, dar îmi deoseb BMW și chiar ieri povesteam cu cineva din Buzău ce mi-aș alege eu. Și primul ar fi un 2002 Ti. Da. Aia ar fi, nu știu, bun, cam toate, și un E21, și un E30, și un 8, cum spui tu, tot. 1602, așa, de așa. Tot și de coastă, da. Istorice. Și mașini noi, spunem, va din ce mașini noi, sincer... De rally, pe care ar fi, sau de coastă, ce ți-ai alege acum? Păi la coastă... Cu ce ai merge? Aș merge cu Evo. Cu un Evo... Nu, Evo 10, 9. E ok, Evo la S. Ciudat că 10-le n-a supraviețuit așa mult. Da. Așa a avut o viață scurtă. Aia a fost și altceva, mi se pare că e iar totul diferit. Iar poți să mergi cu 5, cu tehnică de 8, 9... Da, dar 10-le mi s-a părut așa... Kicks, cred că de la... Da. 9-le a mers în aliu mult, 8-ul la fel. Și cum sunt și mașinile ce da. Sunt împinse la maxim, nu mai au fiabilitate. Da, da. Dar spre asta le fac bună, o mașină din 2005, era o mașină. Da, da. Deci ar fi un Evo și un așa Evo normal și de stradă. Superlativ așa, nu exagerăm cu Lamborghini sau chestii, mergem un Nissan GT, este o mașină bărbătească, ce așa. Trebuie. Da. De toată ziua. Părerea mea. Dar și un Evo, cred că de toată ziua, un Evo nou ți-ar place. Sigur, da. Dar l-am băgat deja la, da, la coastă. Da. Bun, Vali. Experiența la clauză, cum s-a purtat așa pe ansamblu ca și eveniment? Și plusuri și minusuri, pentru că, așa cum am spus în episoadele noastre, vreau să văd fiecare părere și să încerc să construiesc să fie ceva frumos și plăcut. Acum, sincer, anul ăsta am participat. Minusuri nu prea au existat, îți spun sincer. Pentru că a fost o cum ești la început, da. Oarecum să spunem că ești la început. E prima ediție la Ploiești, da. Gen, nu trebuie să ai pretenții imense ca să... Da. Mai bine da. Ești și la, cu așteptările da. Ok da. Da. Și părerea aia. De la an de la Ploiești. Sigur că da. Tăpa de la Ploiești a fost super frumoasă, mi-a plăcut acest grad. Care ai putut să organizezi închis bulevardul, festivitatea. Chiar au participat destule mașini, cu părerea mea. Da, nu mă așteptam să fie număr, nu a fost 42 de mașini au avut la start. Da? Circuitul, la fel cum am văzut mai devreme, spre virajat tehnic, de îndemânare. Da, nici nu poți să alergi cu mașinile de... Corect. Și nici nu doream să fie viteze exagerate, pentru că țin foarte mult și la... Safe. Adică da. Siguranța să fie pe primul loc, ca... Cei care vin să se întoarcă la fel cum au venit, exact. Pe picioarele lor, cu mașinile, exact, și pentru public la fel. Public, da. E regulat, că nu ai cum să faci prea mare viteză, da. Că... Trebuie, pe circuit vor fi, pe circuite cum e, trebuie să fie și încă da. O locație. Bacău, o spun acum, premieră, încă n-am anunțat pe Facebook între calendarul, dar va fi Bacău, deci circuitul Speed Park Bacău și circuitul de la Târgu Secuiesc. Sunt două circuite de viteză, unde poți merge puțin mai tare decât într-un circuit stradal. Și am zis că bine am utilul cu plăcut, adică circuitele se merge cu viteză mai mare, pe circuite stradale puțin mai temperat, ca să nu existe incidente. Exact, e experiență super minunată, la Ploiești, la Mă bucur. Te aștept de pe acum, anul viitor, îți las provocarea să vii la grupa de rally, unde te bați de la egal la egal cu piloți cât de cât experimentați. Asta e și ideea, să împărțim clauză în cât mai multe grupe, să fie cât mai corect față de fiecare. Am și noroc că e mașina merge, se încadrează în cei 30 da. De ani. Da. Cât e? 1.8? 20. Deci o să fii la grupa celor mari. 50 plus. Da. Hai. O să fie interesant. Paris, mulțumesc tare mult pentru interviu. Mulțumesc că ne-am revăzut. Seară bună și... Mersi și aștept să ne revedem și la evenimentele noastre. Mersi. Cu voi ne vedem în episodul următor, nu uitați de like, subscribe, share dacă v-a plăcut și ce să zic, ne vedem în episodul următor, un comment ne-ar ajuta să ne spuneți ce ați mai vrea să vedeți, ne vedem în episodul următor, ceau, salut! Everyday.